subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, pentru că trecem la ele. Uniunea Europeană ia în considerare deconectarea a 20 de bănci rusești de la sistemul SWIFT. Nu știu dacă știți, sistemul SWIFT este un sistem inventat de Europa, de Uniunea Europeană, cu sediul în Belgia, dacă nu mă înșel. Iar toate aceste lucruri trebuiau făcute și ar fi putut fi făcute, bineînțeles, de la bun început, din 24 februarie 2022. Și acum Rusia nu mai făcea acești mușchi puternici, nu-și mai încorda mușchii și să cucerească, așa cum vom vedea, ei se îndreaptă spre regiunea Sumă. Vorbim și despre cele două bănci din estul Europei, ca să spun așa, din centrul Europei, nu din estul Europei, din Ungaria și din Austria. Vorbim despre OTP Bank, banca maghiară, care a raportat profit majorat de peste 3 miliarde prin această eludare a sancțiunilor, prin sistemul SWIFT și prin alte metode. Și o bancă din Austria, Raiffeisen Bank, care la fel eludează. Sunt între cele 20 de bănci care, să vedem dacă Uniunea Europeană le vor sancționa sau le vor determina să nu mai lucreze cu Rusia. Da, asta vă spuneam, că Uniunea Europeană vrea să blocheze accesul Moscovei la sistemul bancar global. Și cum ar putea arăta noul pachet de sancțiuni împotriva Rusiei? Ceea ce vă spuneam mai înainte, că rușii au reușit să obțină un punct de sprijin în regiunea Sumă și eu cred că în această vară rușii vor încerca să ocupe întreaga regiune Sumă, pentru că, nu-i așa, Statele Unite ale Americii, prin Donald Trump, care au văzut că n-au reușit să facă mare brânză, acum se retrag ca niște viteji din aceste negocieri de pace pe care i-au promis pacea în 24 de ore. Ei, Donald, Krasnov, Trump. Atacuri, rachete și drone rusești care au ucis cel puțin 12 persoane în Ucraina. Discutăm la final și de hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State. Și acum trecem la ce ne interesează foarte, foarte mult. Uniunea Europeană ia în considerare deconectarea a 20 de bănci rusești de la sistemul SWIFT. Uniunea are în vedere excluderea peste 20 de bănci rusești din sistemul internațional de plăți SWIFT, precum și reducerea plafonului de preț al petrolului rusesc și introducerea unei interdicții asupra conductei de gaze Nord Stream ca parte a unui nou pachet de sancțiuni. Potrivit Bloomberg, sursele agenției susțin că Comisia Europeană se consultă cu statele membre ale Uniunii Europene cu privire la planurile de deconectare a peste 20 de bănci rusești de la sistemul internațional de plăți SWIFT, precum și reducerea a prețului petrolului, plafonului de preț al petrolului rusesc și interzicerea conductelor de gaz Nord Stream ca parte a celui de-al 18-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei. Uniunea are în vedere interdicții suplimentare privind tranzacțiile financiare pentru aproximativ 20 de bănci și noi restricții comerciale în valoare de aproximativ 2,5 miliarde de euro în încercarea de a reduce și mai mult veniturile Rusiei și de a-i restricționa accesul la tehnologia necesară pentru fabricarea de arme. Ca parte a pachetului de sancțiuni aflat în discuție, Comisia Europeană intenționează de asemenea să propună reducerea plafonului de preț al petrolului rusesc în țările G7 la aproximativ $45, pentru că, după cum se știe, această limită în prezent este de $60 și interzice furnizorilor de servicii din țările G7 să transporte și să deservească vânzarea de petrol. Dacă prețul depășește această limită, va fi nevoie de sprijinul SUA, bineînțeles, pentru a reduce petrolul.
prețul petrolului. După cum scrie agenția, punctul cheie al noului pachet este intenția Uniunii Europene de a impune sancțiuni împotriva conductelor de gaz Nord Stream. Sancțiunile vor confirma în continuare poziția Europei cu privire la refuzul acesteia de a relua aprovizionarea cu gaze rusești prin conducte. Uniunea Europeană dorește de asemenea să extindă sancțiunile împotriva flotei din umbră a Rusiei de petroliere și are în vedere restricții suplimentare împotriva băncilor care susțin războiul Rusiei împotriva Ucrainei, precum și împotriva Fondului Rus de Investiții Directe. În noul pachet de sancțiuni al 18-lea, de la invazia completă a Ucrainei de către Rusia în 2022, Uniunea Europeană dorește de asemenea să includă prevederi care ar proteja companiile europene de acțiunile de arbitraj în temeiul tratatelor bilaterale de investiții. Pe 23 mai a devenit cunoscut faptul că Comisia Europeană va organiza consultări închise cu statele membre ale Uniunii cu privire la următoarele sancțiuni împotriva Rusiei. Președintele american Donald Trump a declarat anterior că dorește să obțină o reducere a prețurilor globale la petrol, ceea ce ar permite Rusiei să pună capăt invaziei sale la scară largă în Ucraina, ceea ce ar constrânge de fapt Rusia să pună capăt invaziei. Marea Britanie și-a îndemnat partenerii G7 să convină să reducă plafonul prețului petrolului rusesc, susținând că această mișcare este necesară pentru a crește presiunea asupra lui Putin pentru a pune capăt războiului Rusiei în Ucraina. Și vedem foarte bine cum afacerile din Rusia au impulsionat profitul băncii ungare OTP, care s-a majorat cu peste 40%. O să vă las link-ul în comentarii pentru a vedea, de fapt, cum au reușit rușii să eludeze sistemul SWIFT prin mai multe bănci, vreo 20 de bănci, între care banca ungurească OTP, cât și banca austriaco-rusă Raiffeisen. Mergem la o știre destul de importantă. Rușii au reușit să obțină un punct de sprijin în regiunea Sumă, potrivit analiștilor Deep State. Vedem această hartă. Conform proiectului analitic Deep State, rușii au reușit să obțină un punct de sprijin în regiunea Sumă de-a lungul secțiunii Veselovka, Juravka, Novonke, Basovka. Acest teritoriu este acum marcat pe hartă ca ocupat și nu ca o zonă gri, așa cum se vede în această imagine. Multă vreme, regiunea Sumă putea fi percepută ca o zonă gri, deoarece luptătorii forțelor de apărare ale Ucrainei au încercat și încearcă să limiteze inamicul, efectuând atacuri cu drone în mișcare și încercări de acumulare. În această zonă satrapi, adică rușii, folosesc infanterie și atrag ATV-uri pentru acces rapid la un anumit punct de asalt. Totuși merită menționat faptul că au reușit să câștige teren pe secțiunea Veselovka, Juravka, Novonkoe, Basovka și continuă să încerce să intre în Belovodi, iar situația din Locnia este de asemenea dificilă. În special, unitățile ucrainene lucrează activ împotriva satrapilor ruși în aceste zone populate. Recent, de exemplu, infanteria inamică care a intrat în casele din Belovodi a fost eliminată de dronele serviciului ucrainean de frontieră. Se observă că forțele de apărare ucrainene au reușit să stabilizeze oarecum înaintarea rapidă a trupelor rusești în adâncurile regiunii Sumă. În același timp, echipajele forțelor de apărare zilnic și în fiecare noapte distrug infanteria rusească care se târăște ca lăcustele, încercând, deși cu pierderi mari, să ocupe mai mult teritoriu, deoarece după ce ne-au alungat pe noi, pe ucraineni se referă, din regiunea Kursk, au plănuit să creeze o zonă tampon în regiunea Sumă, ceea ce este destul de logic și de așteptat în acest scenariu al evoluțiilor. Da, cred că rușii asta vor urma să facă, vor continua să atace pe această direcție și cred că această vară va fi vorba foarte mult despre ofensiva rusească de la Sumă,
din regiunea Sumă și de, sper eu, rezistența ucrainenilor în această zonă. Pentru că știm foarte bine că în toamnă vin vremuri ploioase, vin vremuri grele în care nu vor reuși să înainteze. Atac cu drone rusești care au ucis cel puțin 12 persoane în Ucraina. Rusia a atacat Kievul și alte regiuni ucrainene cu drone și rachete în noaptea de 25 mai, ucigând cel puțin 12 persoane, inclusiv 3 copii, potrivit oficialilor locali. Rusia a lansat peste noapte 69 de rachete, 298 de drone, potrivit forțelor aeriene ale Ucrainei. Forțele aeriene ucrainene au raportat că 45 de rachete de croazieră au fost doborâte de apărarea antiaeriană și 266 de drone au fost neutralizate, în timp ce 22 de localități au înregistrat un atac direct. Atacurile au loc într-o noapte după unul dintre cele mai puternice atacuri rusești asupra Kievului din tot războiul de amploare. Atacul coincide și cu ziua Kievului, o sărbătoare a orașului celebrată de obicei în ultima duminică din mai. Forțele aeriene ucrainene au avertizat în seara zilei de 24 mai că Rusia a lansat valuri de drone către mai multe regiuni și au emis de asemenea un avertisment privind rachetele balistice cu puțin timp înainte de miezul nopții. Mai târziu, în cursul nopții, o alertă aeriană a intrat în vigoare pentru toate regiunile Ucrainei, inclusiv pentru regiunile din vestul îndepărtat al țării. Au fost raportate explozii peste noapte în Kiev, Odessa, Dnipru, Nicolaev, Sumă, Konotop, Cernihiv, Ternopil și Harkiv, potrivit oficialilor locali și publicații de știri suspâlne. Ministerul de Externe Andrei Șibiga a condamnat atacul și a cerut comunității internaționale să facă presiune asupra Rusiei pentru un armistițiu. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Când întreaga lume cere încetarea crimelor, Putin ordonă și mai multe atacuri, lovituri și crime de război care includ și copii. Acest lucru subliniază încă o dată imperativul unui armistițiu complet, necondiționat și durabil pentru orice efort de pace semnificativ, a scris Șibiga pe X. Lumea trebuie să facă presiune asupra Rusiei să accepte acest lucru și să pună capăt imediat crimelor. Iată cum trăiesc ucrainenii, în ce condiții, în adăposturi. Aici cred că este un subteran, un metrou. 3 copii în vârste cuprinse între 8, 12 și 17 ani au fost uciși în regiunea Jitomir, potrivit Serviciului de Stat de Urgență, în timp ce alți 12 copii din regiune au fost răniți. Deci, oameni buni, cu asta se ocupă regimul terorist, criminal de la Kremlin. Asta înseamnă Rusia. Și noi trebuie să spunem lucrurile acestea. O să vă las link în comentarii să vedeți despre ce e vorba, pentru că e un articol destul de amplu. Și nu trebuie să ne ascundem după degete și să numim criminalul criminal și victima victimă. Pentru că ăsta e adevărul. Asta se întâmplă în Ucraina. Ucrainenii se apără, iar rușii atacă și vor tot mai mult teritoriu. Nu vor pace, din păcate. Și atunci, sancțiunile și introducerea de sancțiuni sunt niște lucruri mai mult decât benefice. Cum trecem la ziua 1187 a războiului din Ucraina, la 25 mai, rușii au înregistrat următoarele pierderi. 1020 de militari, 2 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă, 68 de piese de artilerie, un lansator de rachete și vedeți aici lista întreagă a pierderilor rusești. Din păcate, ucrainenii au pierderi în rândul civililor. Pentru că nu e așa, războiul ăsta se duce nedrept, rușii atacă civilii, din păcate. Acum trecem la hărți. Hărțile Deep State, să vedem dacă, din păcate vedem că 24 încă nu este actualizat, așa că ceea ce v-am povestit mai înainte
în regiunea Sumi s-ar putea să nu existe marcat, ci doar să fie pe Telegram, informație de pe Telegram. Totuși, vedem că rușii au reușit să acapareze acest teritoriu la sud de Pokrovsk, un teritoriu destul de important. Eu zic că e undeva de la 5-6 km pătrați. Tot la sud de Pokrovsk, vedem în zona Kotli Arivka, că tot așa o suprafață de, zic eu, 3 km pătrați a fost ocupată de către ruși. Ucrainenii, din câte se vede, reușesc să reziste la nord de Pokrovsk destul de bine până în acest moment. În zona Toretskului, așa cum se poate observa, rușii nu au avut câștiguri. Chasov Yar și în zona Kupiansk de asemenea, să vedem dacă la Vovchansk, în această zonă, au existat modificări ale fronturilor, nu, dar vom merge către zona Sumă, da? Și deja ne apare asta ce vă spuneam eu mai înainte, această zonă despre care v-am vorbit. Este o zonă de, o mărim așa, să o vedem la, eu zic, undeva la 20 de kilometri pătrați ocupați de ruși în ultimele zile. Iată, o suprafață foarte mare. Dacă ne raportăm la... Și vedem aici că ucrainenii încă dețin o mică linie în zona Kurskului. Dacă ucrainenii aici dețin 15 km pătrați, aici cu siguranță sunt în jur de 30 de km pătrați. Deci nu este o veste prea bună, din păcate. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 24 mai, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele știri, forțele ruse au efectuat unul dintre cele mai mari atacuri combinate cu drone și rachete din război împotriva Ucrainei noaptea de 23 spre 24 mai, dar au folosit mai puține rachete decât în atacurile combinate anterioare la scară largă. Vedem aici un tabel cu atacurile rusești, cu rachete și drone începând cu 1 ianuarie și iată, ăsta a fost unul dintre cele mai mari, continuat și cu atacul despre care v-am vorbit, care încă nu apare în analiza Institutului, de data de 25. Ucraina și Rusia au efectuat a doua rundă de schimb de prizonieri pe 24 mai ca parte a unui schimb mai amplu de 1000 la 1000 de prizonieri convenit în timpul recentelor negocieri bilaterale de la Istanbul. Se pare că oficialii ruși vor prezenta un proiect de document privind condițiile lor pentru pacea din Ucraina după încheierea schimburilor de prizonieri de război, deși este puțin probabil ca Rusia să facă altceva, să dorească altceva decât capitularea completă a Ucrainei. Forțele ruse și-au extins semnificativ proeminența la sud-vest de Constantinivka în ultimele săptămâni și au stabilit suficiente poziții pentru a lansa o operațiune ofensivă asupra Constantinivka dinspre sud sau pentru a sprijini înconjurarea Pokrovskului și Mirnogradului dinspre nord-est în următoarele săptămâni și luni. Vedem în această imagine zona Toretskului, care este intens atacată de către ruși. Proeminența rusească la sud-vest de Constantinivka este probabil suficientă pentru a susține o viitoare operațiune ofensivă rusă spre Constantinivka sau Pokrovsk, dar forțele ruse vor trebui să facă progrese suplimentare la Chasov Yar și Toretsk și la vest de Pokrovsk, înainte ca forțele ruse să reprezinte o amenințare semnificativă pentru oricare dintre aceste orașe. După cum am văzut, încă Chasov Yar și Toretsk sunt destul de stabile și lucrul ăsta este un lucru bun. Vedem aici harta Chasov Yar.
Prezența rusească la sud-vest-a orașului Constantinivka este doar una dintre cele 3 zone necesare în care forțele rusești trebuie să facă progrese suplimentare pentru a amenința serios orașul. Și aici avem hărțile institutului. Aici este Sumă. Din păcate am văzut că rușii au reușit să ocupe o bucată semnificativă de aproximativ 30 de kilometri pătrați. Harkivul, Luganskul, Svatove Kremina, Chasov Yar, Toretsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu doresc să mulțumesc tuturor pentru că ați urmărit până la final acest material. Iar dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.